Mulțime de credincioși de toate vârstele au urcat și în acest an pe muntele Ciahlău pentru a sărbători praznicul împărătesc al schimbării la fața Domnului, hramul mănăstirii de pe taborul nemțean. Sfânta liturghie a fost oficiată de către Înalpreasfințitul Părinte Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, înconjurat de un sobor de preoți și diaconi. Nădăjduim în mila Domnului că experiența luminii de pe tabor, pe care o putem trăi la fiecare sfântă și dumnezeiască liturghie, să rămână în strălucirea ei întrucâtva, întru adâncimea ființei noastre, ca din ea, chiar în Iarmarocul, în cetatea cea de jos, alimentându-ne, adăpându-ne din ea, să putem să supraviețuim duhovnicește și creștinește până când Dumnezeu va împlini în viața fiecăruia sorocul împlinirii tainei taborului, când toate vor fi văzute față către față, de la inimă la inimă, lumina lui Dumnezeu, unindu-se sau mai bine zis, prelungindu-se și în viața omului, care să strălucească de lumina Preasfintei Trăimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Triada sărbătorilor nemțene se va încheia luni 7 august la Mănăstirea Sihăstria, unde va fi cinstită Sfânta Cuvioasă Teodora de la Sihla.